Cu toți știm pilda sării în bucate și cât de importantă este această substanță. Dar ce facem când tocmai sarea ne dăunează și ar trebui să o evităm? Sau dacă nu putem fără sare, măcar să o reducem considerabil? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Superfit din București, iar tu te afli pe canalul meu, loc unde vorbim relaxat despre nutriție și un stil de viață sănătos. Rămâi aici ca să afli ce alternative ai la sare pentru a da gust bun mâncării. Și nu uita să apeși pe butonul subscribe. Statisticile arată că românii consumă mai multă sare decât ar trebui, adică maxim 5 grame pe zi. Care este cauza? Ei bine, consumul mare de sare este cauzat și de consumul alimentelor procesate, semi-preparate sau de tip fast food, deoarece toate acestea sunt pline de sare. Sarea reține apă în organism, ceea ce duce la mărirea volumului de sânge și în timp la creșterea presiunii sanguine. Totodată, sodiul conținut de sare determină contracția arteriolelor, ducând la creșterea tensiunii arteriale și la solicitarea miocardului. Așadar, o dietă care respectă consumul optim de sare te ajută să previi bolile cardiovasculare. Din păcate, sunt și persoane care susțin că mâncarea fără sare nu are gust. Vestea bună este că poți folosi anumite condimente care nu doar că dau gust și savoare preparatelor tale preferate, dar sunt și benefice pentru sănătate. Iată în continuare topul condimentelor de folosit în bucătărie pentru care corpul îți va mulțumi. Piperul negru are proprietăți medicinale incredibile, chiar mai mult decât ne putem imagina. Spre deosebire de sare, piperul consumat în cantități mari nu dăunează, ci dimpotrivă. Mai mult decât atât, proprietățile sale curative cresc pe măsură ce creștem consumul. Printre proprietățile medicinale ale piperului regăsim stimularea tractului intestinal, inhibarea apariției gazelor intestinale, prevenind astfel flatulența și balonarea și inhibarea dezvoltării bacteriene, mai ales la nivelul tractului intestinal. Pentru a beneficia de toate acestea, trebuie doar să adaugi piper la cât mai multe preparate culinare. Mai puțin la deserturi, firește. Dar pentru că tot am adus vorba despre deserturi, aici putem folosi cu încredere scorțișoara. Foarte aromată și parfumată, scorțișoara poate fi folosită cu succes pentru a reduce cantitatea de zahăr sau de îndulcitori din deserturi. Este incredibil de benefică și pentru sănătate. De pildă, o linguriță de scorțișoară administrată zilnic ajută la scăderea cu 30% a factorilor de risc care conduc la apariția sindromului metabolic. Scorțișoara ajută la scăderea glucozei, a trigliceridelor, colesterolului LDL, chiar și în cazul pacienților cu diabet zaharat de tip 2. Mai mult decât atât, sunt studii care au arătat că scorțișoara previne rezistența la insulină. Acest condiment este o bogată sursă de antioxidanți și stimulează buna funcționare a creierului. Nu în ultimul rând, trebuie menționat și faptul că scorțișoara are și proprietăți antimicrobiene. Am vorbit și în acest clip despre proprietățile scorțișoarei. Aromat, mărarul este un adaos excelent în tot felul de preparate culinare. Se pot folosi atât frunzele cât și tija, dar și semințele. Pe lângă faptul că are o aromă și un gust special, mărarul este eficient și în ameliorarea, prevenirea și tratarea mai multor afecțiuni. Astfel, mărarul este eficient pentru reglarea tranzitului digestiv, tratarea insomniilor, tulburări menstruale, afecțiuni respiratorii. Și foarte important, mărarul conține deja o cantitate suficientă de sare, astfel încât nu ar mai fi nevoie să adăugăm noi extra. Ce ar fi ciorba fără leușteanul adăugat la sfârșit, nu-i așa? Acea mână de leuștean adăugată după ce am stins focul face diferența. Dar leușteanul nu este doar foarte aromat și are și proprietăți multiple pentru sănătate. De pildă, leușteanul este utilizat mai ales pentru proprietățile sale diuretice. Crește diureza, ceea ce este de folos în cazul litiazei renale, ajută la tratarea dificultăților de urinare și chiar a cistitei. Mai mult decât atât, leușteanul este considerat un agent care îmbunătățește digestia. Dar leușteanul mai are multe alte proprietăți. Prevenirea indigestiilor, a colicilor, a balonării și flatulenței. Și asta nu e tot. Este și expectorant, eliminând mucusul în exces din arborele bronșii. Cuișoarele sunt mai rar folosite în bucătăria românească. Mai frecvent se adaugă la vinul fiert sau la țuica fiartă. În schimb, în medicina chineză și ayurvedică, aceste condimente sunt folosite foarte des, proprietățile lor curative fiind cunoscute de secole. În China, cuișoarele se folosesc de mai bine de 2000 de ani pentru tratarea respirației urât-mirositoare, dar în alte zone, acestea erau folosite și pentru tratarea alcoolismului. Cuișoarele au proprietăți antibacteriene, antivirale, antifungice și antiseptice. De asemenea, acestea sunt și un anestezic natural, motiv pentru care cu secole în urmă erau folosite în timpul procedurilor stomatologice. Și în zilele noastre, cuișoarele mai sunt folosite ca remediu împotriva durerilor dentare.
Totodată, cuișoarele ajută la vindecarea afecțiunilor sistemului digestiv, combătând flatulența și accelerând metabolismul. Cu un conținut mare de magneziu și fier, semințele de chimen au și proprietăți anticancerigene, în acest scop fiind indicat mai ales ceaiul din semințe de chimen. Multiplele beneficii ale chimenului în cazul afecțiunilor digestive sunt cunoscute de mii de ani, acesta fiind un aliat extrem de important în caz de indigestie, diaree, grețuri. Pentru prevenirea afecțiunilor digestive se recomandă mai ales ceaiul din semințe de chimen, care trebuie băut călduț, nici fierbinte, nici rece. Totodată, datorită proprietăților sale antiseptice, chimenul este indicat în tratarea formelor ușoare de răceală. Cimbrul este o plantă foarte bogată în timol, un ulei esențial puternic antiseptic, antibacterian și antioxidant. El este eficient în tratarea infecțiilor gâtului, bronșite acute și cronice, precum și a tuței convulsive. Asta pentru că cimbrul stimulează acțiunea cililor din interiorul bronșilor cu efect direct asupra mucoasei bronșice. Cimbrul mai conține terpenoide, substanțe recunoscute pentru proprietățile anticancerigene. În afară de utilizarea sa la preparatele culinare, fripturi, tocănițe, cimbrul se poate consuma și sub formă de ceai. Iată așadar câte motive avem să consumăm astfel de condimente. Nu doar pentru că dau gust bun mâncării și pot înlocui sarea din bucate. Tu, ce condimente folosești? Lasă-mi un comentariu și nu uita să te abonezi la canalul Dr. Damian.